Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, nădejdea celor fără de nădejde, fii astăzi mijlocitoare către Cel ce s-a născut din tine, pentru adormiții robii tăi, și roagă-L pe Fiul tău și Dumnezeul nostru să le dea lor iertare de păcate, ca să vadă ei bunătățile cerești pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, și cu mijlocirea ta să guste aceste bunătăți în împărăția Fiului tău Hristos, Dumnezeul nostru, căci tu ești una binecuvântată între femei, apărătoare puternică, nădejde, acoperământ și scăpare a tuturor celor ce aleargă la tine. Tu ești podul care îi treci pe cei de pe pământ la cer și le deschizi ușile raiului. Amin.